Bună, prieteni! Deci astăzi am ajuns la munte cu Ana, eu, Facem prezența. Andrei. Andrei, ridică mâna sus. Ești prezent. Suntem în Poiana Brașov și mergem la Ierșalet! așa. Yay! Și după ne dăm cu Sania și ne desmuncăm. Deci ne trezorbeam cu telecabina și de ceva ce coadă eu. Ne-am urcat din telecabina. Da. Și mergem la ea. Cum de nu ți-e frică? Mie puțin, dar... Da, asta nu te arată. controlezi. Și joci teatru. Cum face când dai mâna? Cum te zguduie. Dar e mișto, păcat că sunt geamurile aburite și nu putem să vă arătăm peisajul. Uitați-vă puțin la noi cum plecăm de aici. Deci cam asta a fost distracția noastră la Iadăr. Acum o să venim și să mâncăm ceva la un restaurant frumos. Și apoi cred că ne întoarcem acasă, că nu mai putem, să obosiți. Și ați făcut zăpadă, e ce frumos. Am venit, am și mâncat și acum ne pregătim să plecăm acasă. Și acum ne plimbăm prin centru. Prin centru ne-a adus domnul ghid, Andrei Sebastian aici. Da. Deci că e mama și copiii. Noi suntem copiii și ele mama. Și gata, ne-am urcat în tren. Așteptăm să plece cu noi. Și am ajuns! Ajuns acasă! Aventura Sfârșitura, s-a terminat ziua! S-a terminat ziua, în sfârșit! În sfârșit scapă Andrei de noi! Ne vedem mâine seara la seara filmelor!